O legendă antică spune că în această pădure există o comoară magică pentru cel care trece primul linia de finish. Dusty Wheels, vom câștiga o comoară? Nu este așa simplu, Speed King. Nimeni nu a reușit înainte de noi. De ce nu? Din cauza dragonului. O dragon? Este un dragon mecanic enorm capabil să devoreze și să facă bucăți toate mașinile care îndrăznesc să intre în această junglă. Hei, prietene, cunoști jungla destul de bine. Nu ai vrea să ni te alături în căutarea comorii? Mi-ar plăcea, sunt Tiggy Twist și voi fi ghidul vostru prin junglă. Vom lua comoara împreună. Liniște, nu putem să facem niciun zgomot sau vom trezi dragonul. Scuze, nu mai fac niciun zgomot. Este dragonul, fugiți! Este mai mare decât mi-am imaginat. Haide, Speed King, mai repede! Nu! Speed King are pană! Pe toate bananele! Jurassic Force, activează puterea! Jurassic Force dezlănțuie puterea unui dinozaur care îi va mătura pe toți inamicii tăi de pe pistă. Au scris pe ce? L-am salvat pe Speed King, dar încă suntem în pericol. Am o idee! Puterea Burning Beast! Burning Beast, partea din față care activează o bestie care aruncă cu flăcări și îți va prăji inamicii. Haha, am reușit! Comoara va fi a noastră! Nu, stop! Încă nu am învins dragonul! Nu există dragon care să mă oprească. Nu, mașina mea! Acum este rândul meu! Acum că dragonul este distras, pot trece prin bucla! Am reușit! Sunt Tiggy Twist, singurul pilot T-Racers care a reușit să completeze circuitul dragonului și să câștige Marea Comoară! Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul nostru de YouTube.